Bonjour, vous êtes bienvenue à l'Institut français de Bucarest. Je suis Tudorel Popescu, président d'honneur de l'Association des alumni francophones en Roumanie et j'ai le plaisir de vous introduire aujourd'hui dans le novembre numérique, le mois du Festival international des cultures digitales qui réunissent des dizaines de pays sur 100 continents. On y va ? Rebonjour, on se retrouve à l'Institut français de Bucarest, dans la salle du cinéma Elvire Popescu, dans notre démarche de vous introduire un projet exceptionnel d'éducation entrepreneuriale et de technologie dans le cadre du novembre numérique, le Festival international des cultures digitales. C'est sur Edison, des clubs d'entrepreneuriat et de technologie partout en Roumanie, un projet monté par la fondation du groupe Educativa en Roumanie, mais pour ça, il faut changer en roman. Proiectul Edison, cluburi de antreprenoriat și tehnologie peste tot în România. De ce Edison, dacă vă întrebați? Este pentru că ne propunem să ajutăm organizațiile și comunitățile, implicit comunitățile de tineri, să-și atingă potențialul creativ și de adaptare la noua piață a forței de muncă prin intermediul educației antreprenoriale și al celor mai noi dezvoltări tehnologice. Asta pentru că în viitorul apropiat vorbim foarte mult despre noi tehnologii și despre ce impact au aceste noi tehnologii asupra pieței forței de muncă, asupra profesiilor viitorului. Vorbim astăzi despre data, despre cloud, despre artificial intelligence, despre DNA sequencing, despre quantum computing, despre realitate augmentată sau realitate virtuală. Tehnologii care deja sunt prezente, pe care le utilizăm sub o formă sau alta, dar care vor avea acest shift, vor produce această schimbare majoră asupra profesiilor viitorului. Asta și pentru că, în general, în România, în urma unui sondaj recent, peste 45% dintre absolvenții din România și-ar dori să înceapă o afacere, să devină antreprenori imediat după încheierea studiilor. Pe de cealaltă parte, modul în care ne imaginăm că vom dubla numărul de tineri care să aleagă o carieră în antreprenoriat sau în zona de noi tehnologii este unul dintre scopurile care ne animă în demersul acesta. Pe cine? Pe noi, cei din Fundația Grupului Educativa și din Grupul Educativa, care deține conceptul de Edison și care promovează un proiect care acoperă 5 paliere majore pentru cei peste 1300 de tineri care până astăzi s-au adăugat comunității edisoniene în 15 comunități de pe toată harta României. Vorbim despre faptul că le vom aduce în atenție oameni inspiraționali, da? Experți și antreprenori, tehnologiști care au reușit în demersul lor, care vin să inspire. Aici adăugăm o latură de învățare, într-un proces de aprendizaj sau de learning, unde vor învăța cum se face fie o afacere, cum se dezvoltă un anumit tip de proces în tehnologie, vor trece printr-o provocare de genul fă-o singur, do it yourself, vor avea timp și pentru conceptualizare, respectiv debriefing către comunitate, iar partea de social gathering și de trib edisonian va fi asigurată prin fondarea cluburilor in situ
în liceele sau universitățile din România, acolo unde o să începem cu proiectul. Sunt foarte mulți parteneri care au venit alături de noi și din comunitatea economică și din comunitatea academică și din comunitatea diplomatică. Suntem foarte bucuroși de parteneriatul și de susținerea pe care o avem din partea Institutului Francez în România, dacă tot vorbim despre luna noiembrie digital, în cadrul căreia ne găsim astăzi aici. Vorbim despre un parteneriat foarte solid cu The Entrepreneurship Academy, care este o școală fanion în România pentru formarea de antreprenori, pentru formarea unui alt tip de ADN de antreprenor, cel care, în afara unui tip de alfabetizare tehnologică, are o osatură etică cu care intră în piața antreprenorilor din România. Tinerii noștri își vor concentra proiectele pe care le vor desfășura în cadrul competițiilor naționale sau internaționale, își vor cadra proiectele pe cele 17 obiective de dezvoltare socială, aceste Social Development Goals, pe care Organizația Națiunilor Unite le-a adoptat până în 2030, iar tot ceea ce vor crea va intra în sfera de proces, de cultură etică digitală. De ce? Pentru că noile dezvoltări tehnologice presupun foarte multă etică, presupun dezvoltarea conceptelor noi în tehnologie în acord cu etica umană. Cluburile Edison vin acum în aceste 15 comunități. Până la sfârșitul anului 2020 vom fonda 30 de cluburi pe tot cuprinsul României, doar printr-un parteneriat pe care l-am semnat și cu finanțarea Secretariatului General al Guvernului României, scalăm foarte mult proiectul în 3 județe centrale, Harghita, Covasna și Mureș, acolo unde tinerii din peste 22 de licee vor putea să intre în comunitatea edisoniană, să se așeze într-un club Edison în liceul lor, desigur în măsura în care situația epidemiologică o va permite. Pentru modul în care promovăm educația antreprenorială în cluburile Edison din România, ne uităm îndeaproape și urmărim filozofia The Entrepreneurship Academy în București, locul în care se făuresc antreprenori și business-uri pentru piața românească. Allons le visiter!